Salutare, dragi prieteni! Nu avem prea multe motive de bucurie, nu avem prea multe motive de sărbătoare, din mai multe cauze. Primul, starea economică a României. Ați văzut cursul valutar, cum o ia Rasna astăzi pentru a treia zi consecutiv crește foarte mult cursul valutar. Eu zic că până la finalul zilei ajunge undeva la 5,20, 5,25 la BNR. Deja este 5,13 când realizăm acest material. La casele de schimb valutar este mult mai mare, a depășit 5,30 deja. Ați văzut și bursa înroșită în ultimele 2 zile. Ați văzut și cum pleacă banii încet, încet, sau mai bine zis, chiar nu încet, încet, în ritm destul de rapid, cum pleacă investitorii. Și ați văzut și cum joacă PSD-ul de mărșav. A plecat Ciolacul de la guvernare, s-a scuturat frumos, s-a spălat pe mâini, ca Pilat din Pont, nici usturoi n-a mâncat, nici gura nu-i pute, a lăsat un premier interimar. I-a văzut și pe hienele din aur cum cer alegeri anticipate dacă George Simeon ajunge președintele României. În acest context stau să mă întreb cui folosește toată această instabilitate politică și economică. Bineînțeles că nu sunt de vină ăia de la aur că noi suntem berbeci și am votat cu 2 mâini suveraniștii să vină să ne facă ce, iată deja ce ne face. După părerea mea, dacă aș fi la BNR, dar nu sunt, și poate e mai bine că nu sunt, că sunt un pic mai radical din punctul ăsta de vedere, aș lăsa cursul valutar, n-aș pune nicio piedică să ajungă în 2 săptămâni la 6 lei sau chiar mai bine s-ar duce, să vadă toată lumea, să vadă toți berbecii care au impresia că salarii și pensii ne vin așa din banii pe care îi producem noi. Nu, din împrumuturi. Și împrumuturile, o parte din banii pe care se plătesc salarii și pensii în momentul de față sunt din împrumuturi. Iar aceste împrumuturi sunt din ce în ce mai scumpe. Alalter luni, guvernul a vrut să cumpere 500 de milioane de euro. Era să facă așa, nu să facă așa, a primit a primit o rată, o dobândă de 7,5 sau 7,8% pe care n-a acceptat-o. În curând ar fi vrut să schimbe și ar vrea să schimbe și cu 7,5 sau 7,8, mă rog, să schimbe, să primească bani împrumut, dar nu o să-i mai primească. Aș lăsa lucrurile să stea așa, să vadă și populimea asta care votează cu 2 mâini cu Simeon, fără să înțeleagă despre ce e vorba și ce pericole ne pasc. Și ieri, așa, nu știu, dând așa puțin scroll pe Facebook, da, nu știu dacă ați văzut. Dacă ești votant AUR, Călin Georgescu și așa mai departe, nu te uita la video ăsta pentru că nu cu tine vreau să vorbesc. Nu mi te adresez ție. Acum că am rămas ceilalți, unde pun și ăsta, am venit să vă fac un bine. Lucru pe care l-am învățat anul trecut, nu vă mai obosiți. Nu vă mai obosiți să încercați să schimbați părerea acestor oameni. Oamenii ăștia nu își vor schimba părerea. Dacă te uiți în istorie, tot timpul, revoluțiile astea, datul peste cap al unei societăți a fost făcut din cel mai jos prag al societăților respective. De la oamenii cei mai frustrați, de la oamenii care aveau cele mai mari dificultăți și oricât de mult i-ar durea, mulți dintre ei se află în situația asta. De exemplu, astăzi, leul adică paritatea euro-leu a depășit pentru prima oară în istorie 5 lei. Voi credeți că pe mulți dintre ăia pe care îi vedem aici pe TikTok, că i-au votat pe oamenii ăștia, îi interesează? Sau mai mult, îi afectează într-un fel? Deci nu mai încercați să-i schimbați pe oamenii ăștia. Orice li s-a adus pe masă după primul șoc al alegii.
Nu o să vă las tot material, imediat o să revin asupra lui, pentru că, după părerea mea, e vorba în momentul de față despre o luptă de clasă. O să vă las și link în comentarii. Pe ei nu i-a schimbat nimic. Pentru că ei nu înțeleg mai mult de atât. Pentru că ei nu vor să vadă mai mult de atât. Stai așa. Am de filmat un TikTok. De fapt era pe TikTok, dar a apărut și pe Facebook. Pe ei nu O să interesează vă las mai linkul mult. original Deci TikTok. jobul tău acum este să-i convingi pe ceilalți care n-au ieșit la vot, cei jumătate din votanți, deși nu cred că e real, Ba da, care n-au ieșit la 47% vot, să n-au vină ieșit la acum. vot. Pentru că noi pe 18 avem referendum. Deci noi nu ne alegem președintele, noi ne alegem direcția. Corect. Pe 18 avem referendum. Dacă te uiți în istorie, pe Hitler l-au pus tot oamenii ăștia. Exact. Deci genul ăsta de oameni care sunt frustrați, supărați, Revoltați? ură, efectiv e ură, Asta de e. ce ăia au și eu nu. Oamenii ăștia vor ca toți să fie săraci. Pe Maria Antonieta au decapitat-o și în Revoluția franceză au decapitat tot oamenii ăștia. Atenție! Revoluția bolșevicilor în Rusia au făcut-o tot oamenii ăștia. Din cel mai jos strat al societății au întors totul pe dos și rezultatele au fost catastrofice. Și a durat foarte mult timp să se recupereze. Dar ei nu pot ști chestia asta pentru că ei nu sunt aceiași oameni de atunci. Sunt alte generații. Și după cum bine vedem, nu sunt oameni care să se uite în istorie, să se uite înapoi, să facă un studiu. Ei se răzbună. Se răzbună că de ce tu ai ceva ce el nu... Mai știți aia cu răzbunarea arma prostului? Da, pentru că proștii ăștia care cred ei că se răzbună vor suferi cel mai tare. Și la pensii, și la salarii, și la prețurile la raft. Pentru că eu, de exemplu, astăzi am avut un import, fac o mică paranteză, și am plătit pe euro 5,13. 5,13, unde o să se regăsească diferența de la 4,97 cu cât am plătit ultima oară la 5,13, ăștia 16 bani, în prețul produselor cu care prostimea, care a votat cu Simion, nu se gândește că va plăti acest lucru, acest dezmăț. Poate că nu voi mai vinde, voi vinde mai puțin, cu siguranță oamenii vor sărăci, voi suferi și eu, vom suferi cu toții, doar pentru că niște proști vor să se răzbune. are. Pentru că el consideră că tot ce ai tu, ai pentru că te-a ajutat cineva și acel cineva pe el nu l-a ajutat. Deci Da. niciodată nu o să reușiți să-i schimbați. Încercați doar să scoateți la vot alți oameni. De Să acord. scoateți pe cei cu care tu te identifici. Și dacă ești debusolat și nu mai știi în ce să crezi, că te-a bombardat lumea, că ăia sunt antisistem, că ăia sunt cu sistemul, că ăia nu știu ce, fă un exercițiu cât de simplu, cel mai simplu exercițiu pe care poți să-l faci. Uită-te pe clipuri sau uită-te la televizor sau uită-te pe internet la fețele oamenilor care îi votează pe oameni. Bă, uite la fețele Asta e lor, cea mai nu te bună. mai uita la ideologii, uite și gândește cu care dintre aia pe care îi vezi în spatele candidaților te-ai identificat tu. Întrebare. Câți dintre voi vă identificați cu fața viitorului posibil, Doamne ferește, președinte al României, George Simion? Uitați-vă la fața lui, la mecla lui. Vă identificați cu mecla lui? Vă identificați cu faptele și cu atitudinea lui, cum l-a luat pe ăla de gât în Parlament? Cum a înjurat-o pe Șoșoacă și a făcut-o în fel și chip, cu agresează sexual? Vă identificați cu George Simion beat? Cu George Simion care vine în coloană împreună cu liderii de galerie, ceilalți lideri de galerie? Vă identificați cu huliganismul lui George Simion? Dacă vă identificați, votați George Simion. N-am nicio problemă cu asta. Oarecum, că nu poți să te identifici 100%. Uite-te la oamenii ăia. Uitați-vă la clipul ăla de la Alba Iulia. Alea sunt femeile alea care urlau în 90 după Iliescu. Da. Uitați-vă la fețele lor. Te identifici cu oamenii ăia? Asta e întrebarea. Gândește cu ce oameni te identifici. Bun. O să vă las link-ul în comentarii pentru că merită văzut în integralitatea lui. Acum vreau doar să vă mai arăt două lucruri. Asta era ieri. Deja a ajuns la 5,13. De la 4,97, cum vă ziceam, a ajuns. Asta era tot ieri. Roșu toată bursa, da? Nu știu din ce o să se plătească bani
la salarii și pensii. Sigur că toată lumea, l-am văzut ieri pe Georgica Simion, care vorbea foarte bine de reformă. Chiar mi-am notat ieri și am făcut o postare. Cum mi s-a părut mie Georgica Simion? Ce făcea el la Digi24, da? Zicea că o să dea afară 500.000 de oameni, așa, dintr-un foc, bugetari. Sună foarte, foarte bine. Doar că nu poți să dai așa 500.000 de oameni afară, pentru că creezi haos. Deci omul ăsta nu știe să facă, și chiar dacă vrea să facă, să se prezinte reformist, ăsta nu o să facă o reformă din aia cu cap. Adică anul ăsta disponibilizez 100.000, anul viitor mai disponibilizez 100.000 sau mă rog, încerc să fac un fel de reconversie profesională, să aibă oamenii ăia timp să învețe o altă meserie sau să se angajeze la privat. Nu. Ăsta dă dintr-un foc 500 de oameni afară. Dacă ești bugetar, votează cu Georgica Simion. Că ăsta mi se pare, cât îs eu de reformist și îs de acord și am tot spus, cei care urmăriți acest canal, am tot spus că reforma trebuie făcută cât mai repede posibil, dar ok, orice reformă trebuie făcută cu cap. Nu disponibilizez așa dintr-un foc 500.000 de oameni, că ei au familii, plătesc și ei taxe și impozite, cumpără și ei bunuri din asta și din piață și destabilizezi toată economia, intri direct pe recesiune. Că George Simion nu știe lucrurile astea, dar vrea să fie președinte. Da? Așa am definit în câteva cuvinte ieri ce a făcut George Simion. Arogant, susține că a participat la facerea personalității, la facerea politică a lui Nicu Șordan, alunecos. L-ați văzut de câte ori se uita așa în sus, când își căuta minciuna. Deci cei care știți un pic limbajul corpului, care cunoașteți, care ați citit despre aceste lucruri, știți că în momentul în care te uiți așa în sus, îți umblă ochii în sus, încerci să cauți un răspuns care nu este adevărat. Deci încerci să fabrici o minciună. Foarte periculos. Când susține în continuare că va pune premier pe Călin Georgescu, care este un rusofil convins, un pro-rus, un anti-european, un anti-NATO declarat. La limita legii, pentru că GDPR-ul, 4 milioane și ceva de scrisori, da? Nimeni n-a venit să-i bată la ușă, nimeni nu l-a întrebat, dar ci că omul ăsta nu face parte din sistem. Dacă George Simion nu face parte din sistem, atunci cum se face că ieri Becu i-a validat candidatura? Nu știu, o să treacă de CCR probabil sigur. Da? Și nu numai asta a făcut George Simion. A și declarat 0 lei în campania electorală, exact ca și nenicul ăsta care, din cauza căruia s-a anulat primul tur. Mai spunea Georgica Simion că ANL-ul face cu 28.000 case, 28.000 de euro. Minte. Este și mincinos pe deasupra și are toate atributele. Deci votați-l pe George Simion ca să vă fie bine. Într-un an de zile nu o să mai rămână nici penele din noi și încă un lucru și apoi încheiem acest material pentru că nu vreau să mă lungesc. Un tânăr, Denis Lazar îl cheamă, care este absolvent de științe economice și masterand în anul 2, ne-a adus aminte cum s-a prăbușit lira turcească. Cum a ajuns lira turcească, iată, de la 7, la 43, deci de vreo 6 ori prăbușirea lirei turcești, da, de la 7,6 acum e 44, da? Undeva de 6 ori mai mult din 2020, deci în mai puțin de 5 ani. Cei care nu credeți, uitați-vă la graficul ăsta și puneți-vă întrebarea dacă asta doriți pentru România. Pentru că dacă doriți asta pentru România,
Poate că noi ăștia la alți care am muncit și am construit ceva în țara asta, noi nu dorim asta de la România. Noi dorim ca România să meargă înainte pe un drum european. Și să nu ne împiedicăm așa ca și berbecii la fiecare suflare de vânt de la Moscova. Cum o facem acum. Pentru că nu avem niciun dubiu că George Simion și Călin Georgescu sunt oamenii Moscovei, sunt oamenii rușilor. Cei care nu mă credeți, vă dau și un link cu un material foarte interesant realizat de către Sabine German cu fostul ambasador al Statelor Unite ale Americii Adrian Zuckerman, care spune clar cu subiect și predicat și dacă pentru proștii care nu și-au dat încă seama, scuzați-mă că vorbesc așa, dar e la mintea cocoșului, adică nu-ți trebuie multă școală să ai un pic de bun simț și să înțelegi. Omul ăla de la țară fără școală, care are un pic de bun simț, ăla înțelege lucrurile astea. Dar noi, poporul român, noi nu înțelegem. Noi nu înțelegem. Noi vrem acum să răsturnăm, numai din ură, vrem să răsturnăm România, să o întoarcem cu sus în jos, crezând că o să ne fie mai bine. Nu o să ne fie mai bine, o să ne fie mai rău, o să fim victime sigure, o să pună rusul lăbuța pe noi, o să ajungem poate să ne scindăm, că pentru că Ardealul la un moment dat va zice noi nu vrem cu rusul, noi vrem cu Viena, noi vrem cu Uniunea Europeană. Mă rog, Viena deja este un cuib fesebist, deci nu e o comparație prea potrivită, dar Ardealul, Transilvania a aparținut dintotdeauna spațiului european. Da? Că a fost 40 de ani molima sovietică și a distrus și în Ardeal toate valorile. Și dacă ne uităm pe vot, pe graficele votului, vedem că și în România sunt foarte, foarte mulți oameni care merg pe ură, merg pe dezbinare, iar ceilalți care nu merg pe ură, merg pe dezbinare și votează cu așa zi și suveraniști, de fapt sunt extremiști, sunt național-socialiști, fasciști, ca să ne înțelegem mai bine, George Simion și Partidul Aur sunt o grupare fascistă, neofascistă și dacă vreți să vă convingeți că sunt așa, votați-i ca să vedeți în ce rahat ne bagă în maxim 6 luni. Eu zic 3 luni, dar hai să zicem până în 6 luni, până se dumiresc toți politicienii, inclusiv cei de la Washington, pe care ăștia exclamează că ei sunt pro-american, nu sunt pro-european. Dar de unde naiba ne vină banii? Din fondurile europene, din Statele Unite ale Americii sau din Uniunea Europeană, din Europa? Că ne declarăm noi așa dintr-o dată pro-americani, care pro-americani ne-au dat și un șut în fund acum cu visa waiver-ul, da? Deci votați, fraților, cu Georgica Simion. Să vedeți unde ne ajunge, unde vom ajunge. Iar ăștia la alți care aveți un pic de minte și n-ați fost încă la vot, că despre ăștia e vorba, că nu mai încerc să conving proștii care votează oricum cu George Simion. Îmi cer scuze că trebuie să le spun, sunt niște proști. Ei cred că o să facă ceva prin ura asta și o să le aducă George Simion bunăstare. Nu o să le aducă. Pentru că dacă pleacă banii și pleacă și antreprenorii cu bani din România, o să rămână ei cu George Simion. Și o să vedem cum crește exact, cum a crescut lira turcească, așa o să crească și cursul valutar euro-leu sau dolar-leu. Să nu aveți niciun dubiu despre lucrurile astea. Eu vi le spun ca să-mi fac datoria. Mai sunt 10 zile până la alegeri, 10-11 zile, în care ne mai putem trezi. Dar de ce nu vorbești, Vasile, despre Nicușor Dan, care uită câte lucruri bune a făcut? Nu, eu nu să fac propagandă lui Nicușor Dan. Eu nici măcar la alegerile astea eu nu-l votez pe Nicușor Dan. Eu votez parcursul românesc în Uniunea Europeană și în NATO. Eu votez pentru prosperitatea României. Eu votez ca să nu intrăm în faliment. Eu votez ca să nu ne scindăm. Eu votez ca să nu ajungem pe mâna rușilor. Despre asta e vorba și toate celelalte. E atât de simplu.
Chiar nici nu mă interesează că îmi place sau nu îmi place de Nicușor Dan, care are doctorat în matematică, e mult mai inteligent. Nici nu se compară. Uitați-vă la fața lui și la atitudinea și comportamentul lui Nicușor Dan și la fața și atitudinea și comportamentul lui George Simion. Ca să nu mai vorbim de origini, că nu suntem ca ei neonaziști, să vorbim noi acum de originile lui George Simion. Apropo, George Simion știe, pentru că a studiat istorie, că poate străbunicii lui au fost deportați. Nu știu dacă știți, etnia romă, alături de etnia evreiască, au fost deportați pe vremea lui Antonescu. A fost cel mai mare holocaust. Mi se pare că vreo 60.000 sau 100.000 de etnici romi au fost deportați. Și George Simion, ipocritul, care se laudă că are bunici romi, el zice țigani, eu nu-mi permit să zic țigan pentru că este termenul de rom, în Lilieci. Da? Deci el ar trebui, George Simion ar trebui să fie primul care apără libertățile și să sară împotriva, să se poziționeze împotriva neonaziștilor pe care el îi conduce acum. Exact după formula în care în Germania AfD-ul, lidera AfD, ipocrita aia, cealaltă ipocrită, conducea partidul și a avut 20 și parcă 5% la alegeri, ea fiind lesbiană, căsătorită cu o migrantă din Asia de Est, nu mai știu exact, din Sud, de acolo, de pe undeva, și pe deasupra nici nu locuia în Germania, ci în Elveția. Exact așa și George Simion, ipocrizia asta, că se laudă că îi de etnie romă, dar uită să spună ce au făcut extremiștii de dreapta, naziștii. Oameni buni, nu o să încerc să conving, așa cum spuneam, pe cei care votează oricum cu ochii închiși, cum au votat și pe Georgescu, votează și pe Simion. O să încerc pe cei care n-ați fost la vot să mergeți la vot. Pentru că este foarte, foarte important pentru noi. Niciun om, niciun român, niciun cetățean care este cu adevărat patriot nu poate să stea acasă pe data de 18 mai.